Bună ziua, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților, măi, dragilor! Măi, dragilor, astăzi fiind... Vai de mine, am început ca melodia aia veche. Bună ziua, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților, care este astăzi 5 aprilie. 5 aprilie, zi de marți! Citeam pe net încă de dimineață că în București se anunță temperaturi de vară. În București! Nu și la noi! La noi încă este răcoare! Nu mai vine primăvara aia, au înflorit salcâmii degeaba, au înflorit copacii degeaba, în continuare este friguț, dar măcar ne apropiem cu pași mari de luna luma. Hai, bine, mai e o grămadă până în mai, deocamdată e 5 aprilie. 5 aprilie, marți. Aflați că în 1976, pe 5 aprilie, în China, are loc incidentul Tiananmen. Când mulțimea strânsă în piața Tiananmen solicită eliberarea lui Deng Xiaoping. A, mi-a ieșit din prima. Deng Xiaoping, simbolul... Deng Xiaoping! Simbolul și speranța reformării societății chineze. Atunci a luat naștere simbolul acela a omului împotriva tancurilor, om care a rămas până în zilele noastre necunoscut. Nu se știe cine e. În 1973, de fapt, dacă ne gândim bine, generațiile tinere probabil că au auzit de Tiananmen tocmai din cauza omului ăsta. Ei nu știu exact ce a fost acolo, o grămadă de studenți, reprimare sângeroasă, așa, și omul respectiv. Dar ăla este, de fapt... cunoscut. În 1973, la clinica chirurgicală numărul 2 din Târgu Mureș, o echipă de medici condusă de profesorul dr. Ioan Pop de Popa efectuează prima operație pe cord deschis din România. Pe urmă, eu cred că și acum lucrează la operația aia pe cord deschis, pentru că de atunci statul n-a mai investit aproape nimic în sistemul de sănătate și oamenii n-au cu ce să-l închidă pe om. Medicii. Deci din 73 încă, băi, a venit frate ața aia ca să închidem omul ăsta. Nu, că nu sunt fonduri. Mai așteptăm. Domnul, mai rezistați? Au trecut atâția ani, mai rezist o țâră. Îl țin pe ăla în viață făcând masaj direct la inimă, adică... În 1924, ordonanță militară prin care se interzice activitatea Partidului Comunist Român. Bă, frate, în 1924 se întâmpla chestia asta. În 1904, vedeți că merg în direcția ailaltă, da? În 1904 la București a luat ființă Automobil Club Regal, în prezent Automobil Club Român sau, cum spunem noi, ACR-ul. Dar ce mai există ACR-ul? Eu de ACR mi-aduc aminte că se ocupau de Dacii. Sincer, habar n-am cu ce se ocupa Automobil Clubul Român, dacă mai există. N-am nici adică idee. E societate de asigurări? Cu ce se ocupă? Sau se ocupa? N-am idee. Eu știam că tot ce avea legătură cu daciile, în mintea mea când eram mic, era legat de ACR. Dar în rest... Astăzi, mare sărbătoare în trupa Judas Priest, în caz că vă interesează, trupa de rock Judas Priest serbează astăzi doi membri, un ex și un actual. În 1948 s-a născut Les Binks, muzician britanic fost oboșar la Judas Priest. În 1948, în același an și în aceeași zi, Dave Holland, muzician britanic tot de la Judas Priest. În 1950 s-a născut Silviu Purcărete, regizor român de teatru și film. În 1950, Agneta... Bă, cântăreața de la ABBA. Da... cântăreață suedeză la trupa ABBA. De ce spun, băi, Agneta? Pentru că Agneta... Falskog? Deși îmi place ABBA, chiar foarte mult. ABBA îmi place, una dintre trupele care, într-adevăr, au făcut muzică. A făcut muzică. Una dintre trupele care au făcut muzică. Muzică. Și au reușit să îmbine stiluri. Frumos. Chiar. E imposibil de pronunțat numele lor. De aceea toată lumea a spus ABBA. Da? Bine, ABBA fiind, de fapt, formată din numele, fiind format din inițialele numelor celor patru membri. Azi este ziua Agnetei. La mulți ani, născută în 1950.
În 1964 s-a născut Marius Lăcătuș, fotbalist și antrenor român. Lăcătuș, bre, ei, nu cred că era cineva în România să nu-l iubească și să-l urască pe Lăcătuș pe vremuri. Lăcătuș, omul care a dat gol cu ceafa, anulat gol, nu mai știu în ce meci, țineți minte faza, că a degajat portarul, a pucrit în ceafă pe ăsta, care s-era cuplecat spre mijlocul terenului. Încă nu era regula asta actuală în fotbal a offside-ului. Exista offside, dar nu acum în formula actuală, da? Și omul nostru pleca spre mijlocul terenului după o fază ratată, corect? Și portarul advers a degajat, bă, dar a degajat atât de prost că a pucnit pe ăsta în ceafă. Sper să nu mă înșel, de Lăcătuș e vorba, așa-i? Din ceafa lui, mingea a intrat în poartă. Ăla, portarul, n-a mai apucat să apere. Totuși, golul a fost anulat, nu știu din ce motive. Mi-aduc bine aminte, eram țângăură, deci posibil să mă înșel. Sper să nu mă înșel. Nu Lăcătuș a pățit-o. Cred că e singurul gol din istorie marcat cu ceafa și fără să vrei. Poc, da? Deci la mulți ani Marius Lăcătuș, care evident este cunoscut în fotbalul românesc, nu numai pentru faza aia, o Lăcătuș, care a fost o valoare la vremea lui. Din nefericire astăzi, din nefericire pe un 5 martie, dar în 1994, lumea a pierdut. Hai să nu fiu eu ăla care să spună că extraordinar, geniu, etc., etc. S-a sinucis Kurt Cobain, cântăreț de rock american, membru al formației Nirvana, născut în 1967. Omul nostru a decis la un moment dat că nu-i destul de aerisit. Cu alte cuvinte, și-a tras una în creier și s-a aerisit. Total, n-am să fiu eu ăla care râde de sinucidere, deși la de sinucigaș trebuie să râzi, frate. Trebuie. De ce? Pentru că mă lași, ata te-a dus capul la final, la finalul ăsta. În fine. Kurt Cobain, vă spuneam, s-a sinucis în 1994. În calendarul creștin-ortodox, astăzi, cineva interesant? Claudie, Diodor, Nichifor, Serapion, Teodul și Agatopod. În calendarul romano-catolic, Sfântul Vicențiu Ferrer. Astăzi este ziua automobilistului în România. Avem și noi o zi. Ziua automobilistului, adică ni se trece cu vederea orice, din cauza că s-a făcut Automobil Clubul Român, Regal, în 1904. Ia uite, frate, acum am dat seama de legătură. Azi e ziua automobilistului. Așadar, dragilor, aveți voie să mergeți fără centură de siguranță, să mergeți cu 180 în localitate. De ce nu? Pentru că e ziua voastră. Puteți să vorbiți la telefon în timp ce conduceți, ținând volanul cu genunchiul. Este voie, pentru că e ziua automobilistului. Poate o să ne oprească astăzi în trafic poliția, nu să dea amendă, ci să ne dea flori, că e ziua automobilistului. La nevoie, dacă vă ia foc mașina acum pățită la cutirul săracu, puteți să suflați în flacără și să vă puneți o dorință, că e ziua automobilistului. Ziua automobilistului. Ei, la mulți ani mie, la mulți ani ție, la mulți ani lunea Ilie, că n-am găsit altă rimă. Ziua automobilistului în România. Yay! Tot înainte! Yay! Beți 40 de pahare și după urcați la volan, că se poate, că e ziua automobilistului. Apropo de băut. Bă, noi ne plângem de... Cum să zic? Știți de reforme școlare, de introducere, de scoatere în școală, din școală și din programa școlară a diverse chestii? Da, ne plângem și un scandal imens cu religia ca obiect de studiu, de ce nu s-a băgat etica, de ce nu s-a băgat Constituția, de ce nu și-a scos... Că trebuie să scoată istoria, că mai puțină limba română, că mai multă. Dar nu ne place să discutăm pe baza sistemului de învățământ, care este unul, își face treaba.
lăsând la o parte grevele, neajunsurile financiare, proastă organizare, la final oamenii își fac treaba, da? Și copiii ies, elevii ies cât de cât, dacă nu mare parte, măcar parte dintre ei, pregătiți și ne fac cinste atât în țară cât și peste hotare. Comunist a sunat chestia asta, dar înțelegeți ce vreau să spun. Apar pe internet mereu informații. Echipa română a luat medalia de aur la geografie, la fizică cuantică, la nu știu de ce obiecte, da? Deci nu-s proști, nu ies bătuți în cap din școală, chiar toți. Mai sunt și oameni care își fac treaba. Și ne plângem și ne plângem, ne place să discutăm și să conversăm și să argumentăm pe baza schimbărilor din programa școlară. Ceea ce este foarte bine, acolo unde nu există opinii, înseamnă că sunt oameni proști, frate, pe care nu-i duce mintea. Trebuie să ai opinii. Ei, copiii de 6 ani din Italia ar putea să învețe cum se bea vinul în școală. Mergând pe aceeași idee, cei din Jamaica vor învăța să ruleze țigările cu marihuana încă din grădiniță și să spună let's roll a joint, man, da? Din grădiniță. Vinul face parte din istoria Italiei, prin urmare copiii ar putea primi în curând lecții cu privire la această parte importantă din moștenirea lor culturală. Cum se bea vinul? Bă, prima lecție este nu ți-l torni în ureche sau în sân și nu îl torni colegului de bancă în cap. Îl bei în gură. Politicienii fac presiuni pentru adoptarea unei noi legi privind introducerea acestui obicei în programa școlară, cu scopul de a învăța copiii să savureze alcoolul fără a-l consuma însă abuziv, dar și pentru a le oferi informații cu privire la cultura țării. Nu pot să nu mă gândesc că există în zona Moldovei, iar o să mă iau de vasluieni și o să-mi sară aia în cap, copiii care fac chestia asta fără să meargă la școală. Ei învață să savureze alcoolul. La 6 ani e imposibil e idiot să bagi și sintagma fără a-l consuma abuziv. La 6 ani și un păhărel atâta e abuziv. Da? Mi-aduc aminte când încă mai scriam pe blog și eram cineva pe bloguri, în blogosfera românească, cineva m-a provocat să-i povestesc prima beție pe care am tras-o. Și nu mi-e rușine să recunosc și să povestesc, este o întâmplare amuzantă din trecutul meu glorios. Prima beție pe care am tras-o s-a întâmplat la 4 ani. La 4 ani m-am făcut mangă. Nu m-am făcut eu, la 4 ani m-a făcut bunică-miu mangă. Da, pentru că bunicul, pe vremuri, avea un cazan cu țuică. Nu, cu de, pentru, un alambic. Un cazan de făcut țuică, bre, de ce vorbesc eu înapoi, da? Un cazan pentru făcut țuică. Bunicul, de pe tată, zic, da? Foghel seniorul, seniorul. Avea și vie. Foghel seniorul, seniorul, bunicul care este, avea și livadă. Și din fructele alea ieșeau un rachiu. Rachiu, da? Și venea toamna. Și venea toamna și fructele erau toate culese și fructele erau toate lăsate să fermenteze ele acolo, să treacă ce să facă și pe urmă erau puse în lighean, cazan, cum se cheamă alambicul respectiv, alambicul fiind, da? În cazanul pentru țuică, n-au știu termeni, și pe urmă începea să facă rachiu. Timp în care noi afară făceam vin, dar mai întâi beam must până când dădeam în lichefiere. Mama cu bunica, cu Foghel seniora, seniora, făceau în casă plăcinte și diverse chestii și noi bărbații afară făceam must, respectiv rachiu. E, și într-o zi, în timp ce maica mea era ocupată cu bunica mea în casă, pe vremea când locuiam la Hacienda, da? Vine bunicul meu, băi, hai, nemțule, uite să gustăm. Eu fiind 4 ani, abia știam să zic mama, tata, caca, papa. Da? Hai să vedem cum merge rachiu. Eu eram încântat să văd flăcările alea de sub cazan, bunicul care stătea acolo și spunea povești. Era o atmosferă foarte faină. Da? Și hai să gustăm cum ne iese rachiu. Cum ne iese, impropriu spus, ieșea din cazan.
Să gustăm, bunicul, el știa, era obișnuit să guste, avea o viață de gustat rachiu ca experiență, dar eu aveam 4 ani, vă aduc aminte, da? Vă reamintesc. Aveam 4 ani și la mine... bunicul a uitat și el de chestia asta, că eu am 4 ani și dă-i să gustăm. Și am gustat și a fost bun. Ars pe gât, a fost bun, o senzație faină, parcă eram și mai vesel și mai multă energie. Bunicul m-a văzut că-s mai energic așa, și a zis, băi, clar că ăsta îi face bine, hai să mai gustăm. Și am tot gustat că da, trebuie să guști, să vezi cum îți iese, nu? Și am tot gustat și am gustat până a venit maică mea cu bunica mea, care m-au găsit pe mine alb, albastru, dungi, da? Bunicul foarte vesel, eu aproape de... Prima mea beție. Cu alte cuvinte, noi, aș putea să extrapolez la noi, românii, noi moldovenii, în special, noi suntem obișnuiți cu beția de mici, da? Și cu degustatul. Acum și sunt convins că nu toți ați pățit chestia asta, dar cu siguranță v-ați îmbătat măcar o dată în perioada de copilărie. Așadar, de ce să ne mirăm că politicienii italieni vor face presiuni ca să introducă degustarea vinului în clasele primare? Copiii de 6 ani ar putea lua parte la aceste lecții care sunt predate deja în Brescia, în nordul Italiei. Ei nu vor bea vinul, ci doar vor primi informații care le vor fi utile peste câțiva ani. Lecțiile ar urma să includă discuții despre diferite regiuni viticole, precum și știința din spatele obținerii vinului și apoi a oțetului. Senatorul Dario Stefano, inițiatorul proiectului de lege, declară: Italia este în prezent cel mai mare producător de vin din lume. Este parte din istoria noastră, iar noi trebuie să fim fericiți și mândri să ne învățăm copiii despre acest lucru. Bine că noi învățați despre mafie. Cosa Nostra, de acolo. Da? Să mai vorbesc despre cum am putea să le dăm lecții? Un schimb de experiență? Luăm copiii din Moldova, îi trimitem în Brescia, pe cei din Brescia îi învățăm cum să bea rachiu moldovinesc. Despre care trebuie să admitem, mai toate zonele României spun că e de toată jalea. Rachiu făcut în Moldova. Da? Ardelenică rachiu, sau nu o să fie niciodată palincă. Niciodată nu o să fie cum e palinca, frate, și adevărul că așa e. Făcui armata la Carei, că ăștia de la Piatra Neamț, am mai zis parcă, ăștia de la Piatra Neamț la centru de recrutare nu aveau simțul umorului și când le spui că eu aș prefera să îmi bag o țepușă de pe vremea lui Vlad Țepeș în fund decât să fac armata, n-au înțeles sarcasmul și au zis da, ești și tare în gură, da, la Carei cu tine, și m-au trimis la mama dracului, în fine. Acolo am făcut cunoștință cu palinca adevărată. Mai întâi am fost la Zalău, după Zalău am fost la Dej. De la Dej m-au trimis mai departe, da? Am zis, ce ești moldovean, da, ți-e dor de casă? Dom'le, da, e bun. Pe ultima palmă de pământ românesc eliberată de sub jugul fascist, acolo te duci. Scuipam mai tare, scuipam în Ungaria. Dar mă forțam puțin, ajungeam în Ungaria. Și m-au trimis acolo, unde am făcut cunoștință cu palinca. Aveam un coleg de armată, de dormitor, mi-aduc aminte, era din... Mereu uit... Negrești Oaș. Din Negrești Oaș. Bă, am fost într-o perioadă pe acolo, frumoasă zonă, faină, femeile tari, adevărate, sănătoase, de la mama lor. Niște femei, dacă trag alea o țâță peste ochi, îți frâng maxilarul în 4 locuri. Da? Femei adevărate, sănătoase. Deci, dacă mă aude cineva din Negrești Oaș, jos pălăria pentru femei și pentru sarmale. Și pentru pălincă. Și pentru pălincă, frate. Am făcut cunoștință cu pălinca de acolo și, într-adevăr, nici nu se compară cu ce facem noi aici în Moldova. Fără discuții. Aia o bei dimineață așa, ca mic dejun. Da? De fapt și ei spuneau, băi, noi acolo mergem, bem sutica de dimineață ca să ne meargă bine toată ziua, bre. Înainte ce spălat pe dinți, ce ne spălăm pe dinți cu pălinca. Ia uzi la ei! Da? Deci jos pălăria locuitorilor din Negrești Oaș. Și din toată zona aia, că am avut colegi de armată din toată zona aia, dar să mor de mi-aduc aminte. Din ce anume zone.
L-am avut pe unul din Negreștoaș și mi-a rămas pe creier omul ăla că zicea mereu tăiem artrenul. Da? Da, așadar salutare. Bună, Palinca, ce facem noi în Moldova, nici să compară. Gata, lăsăm puțin băutura. Copiii de 6 ani ar putea să ia aceste lecții. Ei nu vorbea efectiv vinul, mă repet, pentru că hai să fiu serios și idiot să le dai copiilor să bea și mai ales să le dea copiilor în școală să bea. Dar vor învăța despre vin informații care, se pare, le vor fi utile peste câțiva ani. La ce anume utile, n-am înțeles, dar dacă ei cred că e valabil, să meargă în continuare cu chestia asta. Ricky Ma, un designer din Hong Kong, a construit un prototip de femeie robot, artistul destănuind că trupul umanoidului este modelat după corpul voluptos al actriței Scarlett Johansson. În ce hal a ajuns omenirea în momentul în care facem un robot cu trupul Scarlett Johansson, în loc să facem pădreacul în patru, chiar să vorbim cu Scarlett Johansson? Adică e o femeie normală, om ca toți oamenii. E adevărat, e vedetă internațională. E adevărat, la fel de bine, e om ca toți oamenii. Dacă îi dai una peste ochi, sângerează la fel de mult. Dacă îi dai una peste ochi, dacă o înțepi cu un deget, cu un bold în deget, na, ca să nu știți că-s violent. E un om, face pipi la fel ca toată lumea, strănută, îi curge nasul, nu? Ca toată lumea. Da, e bine să ai un robot acasă care să fie. Întrebarea mea este, de unde a luat el trupul umanoidului, adică trupul original al lui Scarlett Johansson, a apărut aia pe undeva cu fundul gol și nu știm noi? Adică, o fi apărut, dar nu știu eu. O fi fost. Când era The Fappening pe vremuri, cu toate imaginile furate, hăcuite din telefoanele vedetelor, nu mi-aduc aminte să fi văzut. Nu că m-ar fi interesat în mod special. Da, dar nu mi-aduc aminte să o fi văzut și pe Scarlett Johansson. Oricum, omul ăsta probabil că mai mult și imaginația i-a lucrat, de-aia a făcut trupul femeii robot. Ricky Ma spune că și-a îndeplinit visul, creând această femeie robot. Femeia robot Mark 1, care seamănă înfricoșător de mult cu Scarlett Johansson, l-a costat pe designerul Ma mai bine de $50,000. Mark 1 răspunde la o serie de comenzi verbale care îi sunt comunicate printr-un microfon. Totodată, femeia robot poate avea expresii faciale. Partea cu facialul m-a făcut să mă opresc, probabil că are și din astea. De pildă, drept răspuns la complimentul Mark 1, ești atât de frumoasă, își poate relaxa mușchii fini din jurul ochilor și își poate dispune colțurile buzelor într-un zâmbet. Apoi dă replica, mulțumesc. Da, asta face și prietena mea. Da? Mai ales când știe că o mint. Ești atât de frumoasă. Și ea face: da, mulțumesc. Este. Și n-am avut nevoie, frate, să dau $50,000 ca să facă chestia asta. O face pe gratis. Vai, ești atât de frumoasă. Mai ales dimineața când se trezește și are urme de pernă pe față și fără machiaj sau cu machiajul scurs, uite așa, părul. Ești atât de frumoasă. Da, mulțumesc. Și tu ești extraordinar la pat. Și ne-am mințit unul pe altul și ziua continuă. Femeia robot are plete lungi, blonde și ochi căprui și poartă o bluză albă cu nasturi și o fustă gri. O femeie, fie ea și robot, care să aibă o bluză și o fustă, nu cred că s-a inventat încă. Mai bine de 70% din corpul lui Mark 1 a fost modelat folosind tehnologia imprimării 3D. De cât e de greșit totul în știrea asta? Da? Scheletul ce o susține sub pielea de silicon care acoperă mecanismele electronice din interior este imprimat tot prin tehnica 3D. Bă, îmi trebuie dacă omul ăsta, Ricky Ma, designerul, i-a lăsat și niște locuri anume, fără mecanisme înăuntru, că e periculos. Adică hai să fim serioși, îți faci un robot, am văzut fotografia, fricoșător într-adevăr de mult, seamănă cu o ființă umană și mai ales aduce cu Scarlett Johansson.
Da, în caz că n-ați văzut Movie 45 sau cum dracu se cheamă filmul ăla, filmul 45, era acolo o secvență din film în care nu știu ce companie de producătoare de gadgeturi de astea muzicale făcuse o femeie goală MP3 player, dar în mărime naturală. Și avea un slot în care să scoți căști, din care să scoți căști, numai că fiind atât de mare și avea nevoie de o ventilație, de un ventilator. Și unde să-i pună ventilatorul dacă nu un singur loc disponibil care comunica cu exteriorul, care să nu fie gura sau urechile, da? Și anume partea de jos. Și au pus o ventilație. Un ventilator care se învârtea la 7200 de rotații pe minut. Femeia era o tânără atrăgătoare, goală, cu un ventilator în... Da? Ca urmare, o grămadă de tineri adolescenți ajungeau la spital cu... Da? E, acum, eu sper că omul ăsta, Ricky Ma, și-a lăsat niște locuri de siguranță. Adică, Mark 1, o fi având un schelet metalic și o grămadă de mecanisme roți dințate și alte alea înăuntru, în schelet, zic, care să-i susțină frumoasa piele de silicon care aduce înfricoșător de mult cu trupul lui Scarlett Johansson. Ricky Ma, sunt convins că din când în când trage și el la măsea. Ricky Ma, sunt convins că după ce trage la măsea, tinde să nu mai facă diferența sau să nu-i mai pese dacă aia e sau nu e de adevărat la Scarlett Johansson. Ricky Ma, dacă a fost băiat deștept, un designer deștept și a lăsat un locșor acolo fără mecanisme. Ricky Ma, în cazul ăsta, este un bărbat fericit din când în când. Dacă n-a lăsat locșor și mecanisme peste tot, Ricky Ma s-ar putea să nu fie un bărbat fericit. Robotul e construit în întregime. Ma speră ca un investitor să-i cumpere prototipul de femeie și să-i ofere capital pentru a construi alții. Ma plănuiește să scrie și o carte. O carte de mărturii în care să destăinuie experiența sa, cât să îi și atragă pe cei care sunt atrași de universul umanoizilor. Băi, Ricky Ma, dacă tu faci un robot de ăsta care să fie Mila Kunis, eu îl cumpăr. Dar să fie Mila Kunis, înțelegi? Și să nu zică mare lucru. Să fie acolo. Mila Kunis. Nu știu ce, mi se pare foarte frumoasă fata asta, aici din Ucraina. Vecină. Ucraineancă. Fost. Copiii viitorului, pentru ei se arată foarte plin de păcate. Este? Că păcate dubioase rău de tot. Adică copiii de 6 ani învață să bea vinul, să-l savureze și să-l aprecieze. Iar Ma le pregătește prototipuri de femei foarte frumoase, deși frumusețea este relativă. Frumusețea stă în ochiul celui care privește. Corect? Copiii viitorului vor fi foarte fericiți. Din punctul ăsta de vedere. Mai este un umanoid făcut de nu știu ce firmă. Știți, probabil că a apărut peste tot la știri, nu știu ce lume așa de încântată. Sunt un umanoid, un robot umanoid care ci că e capabil să învețe în foarte mult timp, să învețe să interacționeze și să educă deocamdată în dialoguri. Da? Adică învață să dialogueze, să dea răspunsuri de capul lui, fără să fie programat. La întrebarea asta răspunzi așa. Învață să formuleze răspunsuri. Deja o parte a omenirii intrată în panică. Adică, hai să fim serioși, filmele Terminatorul, The Terminator, s-au bazat pe tehnologie inteligentă. Finalul, sfârșitul lumii, atunci când calculatoarele își vor da seama că noi practic suntem plini de erori, că suntem oameni și că erorile ne vor duce inevitabil la sfârșit, la... Da? Și atunci decide, hai că știți despre ce e vorba în Terminator, da? Să ne ucidă pe toți pentru că suntem greșiți, da?
Și omenirea, pe partea omenirea, a intrat deja în panică. Roboți umanoizi care au început să învețe. Deja e periculos, frate, nu se face așa ceva. Bun, și când o întreabă pe asta, hei, ce, te-ai gândit vreodată să distrugi omenirea? Așa ea zice, da. Încurajator. Unde-i priza? Scoateți repede bateriile din ea. O să fac un fel de rubrică. Trăim într-o lume în care mii de copii din Nigeria, de exemplu, mor de foame, de sete și asasinați de Boko Haram. Trăim într-o perioadă de mari tulburări la nivel mondial. Trăim într-o perioadă care ne ține cumva pe marginea unui război mondial atomic. Suntem așa. Trăim într-o perioadă în care națiunile au parte, națiile, popoare, țările au parte de tulburări atât la nivel internațional cât și intern. Da? Ca să vorbim de tâmpeniile zilei. Trăim într-o perioadă în care anarhiștii ies foarte tare la înaintare și religiile tind să prindă din ce în ce mai multă putere. Suntem pe punctul de a începe un nou război sfânt. Exact ce ne trebuie. Și există o profesoară de la Universitatea Lund din Suedia, pe numele ei Suzanne Scholz, care vrea să vadă care pisică miorlăie mai mult. Cu un studiu pentru care au luat bani. Cineva i-a oferit o sumă ca ea să studieze care mâță îi mai vocală, îi mai zgomotoasă. Da? Vă rog să vă imaginați cam câte pisici are persoana asta acasă și cam cât e ea de măritată. Cam ce viață de familie are femeia asta. Suzanne Scholz, o profesoară de la Universitatea Lund din Suedia, care analizează fonetica, va conduce un studiu pe mai multe pisici din regiuni diferite ale țării pentru a vedea ce diferențe există între fiecare tip de mieunat. Această cercetătoare este aproape convinsă că pisicile au accent. Aceasta dorind să afle dacă este vreo diferență între mieunatul din regiunea Lund, aflată în sudul țării, și Stockholm, aflat la sute de kilometri mai la nord. Știți, bancul ăla, care e diferența între o vacă albă și o vacă neagră? Vaca albă face mu, vaca neagră face mu, man. Studiul ăsta va fi considerat un banc, o glumă proastă. Se pare că pisicile, spune domnia sa, își pot varia intonația în mod conștient pentru a transmite un anumit mesaj, poate pentru a crește urgența unui mesaj. Pisicile vor să-ți transmită un mesaj. Miau, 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 vai ce drăguț ești, ce vrei să spui? O să te ucid. Cum? Cum? Am descoperit că pisicile mele au diferite melodii când s-a lămurit. Când miaună, depinde dacă sunt triste, fericite sau dacă le-i foame. Sau le doare fix în fund de tine. Că ele miaună, miau. Se spune că, de exemplu, pisicile, siameze, vocalizează mult, ca un mieunat specific, pe care alte rase de pisici nu-l au. Pisicile birmaneze sunt, de asemenea, foarte vorbărețe. Păi și asiaticii sunt foarte vorbăreți. Ați auzit diferența dintre un asiatic vorbind și un european vorbind? Ce a zis? Hai că da. Există deci diferențe de la o rasă la alta, spune cercetătoarea de la Universitatea Lund. Analiza face parte dintr-un studiu mai amplu chiar, prin care oamenii de știință încearcă să îmbunătățească într-un final comunicarea dintre om și pisică, în ideea în care primul va înțelege ce înseamnă fiecare mieunat. Vom folosi și înregistrările vocii umane, după care vom face un test, le vom da pisicilor să le asculte ca să vedem cum răspund la diferite stiluri de vorbire și intonații ale discursului uman. Ce preferă ele? Să le vorbești pițigăiat ca unui copil mic sau pe un ton serios ca unui adult? Se întreabă pe un ton neobișnuit de serios cercetătoarea suedeză.
Băi, să vorbești cu o pisică nu e o problemă. Este? Toată lumea vorbește cu animalele. Adică, hai, de câte ori nu ne-am surprins. Ce băiat drăguț ești, ia vine în coace, iubita lui mama. Problema nu e asta. Problema, într-adevăr, ai o problemă mare când pisica îți răspunde. Sau câinele. Și îl și înțelegi. Hai, vine, cine-i băiatul lui tata? Eu-s băiatul lui tata. Ok. Alo? Doctor Țubucanu? Pot să fac o programare? Da? Deci nu-i problema că vorbești. Tu vine coace, iubita lui tata, vine, nu să te... Nu, ia-ți lăbanțele de pe mine. Ok. Problema nu e că vorbești tu cu ele. Vorbim cu toții cu animalele, așa este. Că-s fain, animalele sunt mișto, mai ales când sunt mici. Animalele, un papagal, un pițigoi, o nevastă, toate sunt drăguțe când sunt mici. Și vorbești cu ele ca și cum te-ar înțelege. Da? Vine coace, la. Problema este când îți răspund. Dacă îți răspund, deja e o problemă. În cazul animalelor, că e clar că te-ai tâmpit de înțelegi ce zic animalele alea și în cauza nevestei nu mai poți să oprești de aia. Și sun la domnul doctor Țubucanu și nu pot să vin că... După finalizarea studiului, cercetătoarei suedeze se poate afla dacă sunt șanse ca o pisică din Suceava, de exemplu, să-mi ia un endulcele grai moldovenesc sau dacă un cotoi din Cluj mi-a una mai domol. Nomiau. Față de cea din Suceava care va face miau șinși, că nu știu cum să zic. Miau șinși. Iar ăla din Cluj va spune nomiau. Pe când cel din Oltenia, un mățoi din Oltenia o să spună mie unai. Deja, dar nu mai auzit. Ziceți și voi, dacă ăsta e studiu. Și cineva îi dă bani pentru studiul ăsta. Autostrăzile nou construite sunt scumpe și de proastă calitate. Știrea este mai lungă, dar îl cer rost să mai comentez. E clar că e adevărat. Autostrăzile nou construite sunt și scumpe și de proastă calitate. Aici a trebuit să oprească articolul. Punct. Articolul însă continuă. Au văzut asta mulți dintre noi, dar acum o spun și foști și actuale angajații Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri. În plus, ei acuză conducerea CNADNR că a angajat în funcții de răspundere persoane fără pregătire. Ia uite, frate, nici nu se știa. În replică, CNADNR spune că de fapt sunt probleme istorice. Iar cei care le semnalează și-au pus semnătura pe acest dezastru. Adică nu e problema noastră, cei de dinainte au greșit, întrebați-i pe ei. Nimeni nu mișcă nimic, că nu, unul, nu e responsabilitatea mea. Semnătura este a lui X, dar și unde? E mort. De mult. Ghinion. Ca urmare, suntem într-un punct final. Nu mai avem ce face. Noi nu putem să continuăm, el este vinovat. Tam-tam. Tronsonul de autostradă Arad-Timișoara arată foarte bine la suprafață și este practicabil. Problema este dedesubt. Specialiștii susțin că oricând din ea ar putea să-și o adevărată fântână arteziană din pânza freatică, asta deoarece constructorii nu au respectat nivelul autostrăzii. Constructorii au lucrat prost. Iarăși nu este nicio noutate în România. Constructorii lucrează prost. În orice domeniu. Problema nu este la constructori. Ei lucrează cum le dictează conștiința. Problema este la cel care a dat semnătura că totul e ok. Cineva a preluat la final lucrarea. S-a uitat pe ea și a spus, bă, vere, bună lucrare. Constructorul, dacă atât îl duce mintea, atât a putut să facă, atât a făcut. Nu spun că e corect, spun doar că cineva a preluat lucrarea, a recepționat lucrarea, ăsta e cuvântul, și a dat acordul și a spus că totul e ok, în loc să-l ia pe constructor de gât, să dacă el de pământ să-l pună să refacă lucrarea. Nu este singurul exemplu. Pe A3, de exemplu, nu există centru de întreținere a autostrăzii, așa cum a fost cerut în proiect. Tronsonul Sibiu-Orăștie, care a fost demolat din cauza erorilor de construcție, ar fi putut fi consolidat și nici de cum distrus. Dezvăluirile au fost făcute de un grup de inițiativă format din foști și actuale angajați ai CNADNR. Ei susțin că autostrăzile sunt niște găuri negre pentru banii românilor, dar ascund nenumărate pericole și pot produce avarii autovehicolelor.
O altă problemă este pregătirea angajaților potrivit grupului de inițiativă pentru restructurarea CNADNR. Doar 15% din personalul instituției este specializat. În ce? Specializat în ce? Trebuie să fie drumari? Trebuie să fie toți ingineri? Cum adică? Ce înseamnă specializat? Cei care construiesc efectiv autostrăzi trebuie să fie constructori, trebuie să fie unul care merge cu buldozerul, unul care merge cu ăla, cu țeava aia mare în față, cum dracu se cheamă, de turtește chestii. Da? Un escavaturist și oameni plătiți cu ziua. Specializați la ce? Nu mi-e clar. Topografia, adică la asta ne gândim, arhitecți? În CNADNR nu lucrează decât din ăștia? Mai vine o noutate în articolul ăsta care mă face să mă simt mândru că sunt român. România are doar 700 de km de autostradă, 100 dintre aceștia construiți înainte de 1989. Aceste cifre ne plasează pe ultimele locuri în Europa la infrastructură rutieră. Tot înapoi cu viteză mică. Mai am două știri, sper să ajung la finalul emisiunii, dacă nu o să încheie mai devreme. Știți foarte bine că anul trecut, cam pe vremea asta, ANAF-ul dădea buzna în toate firmele existente în România. Și când spun că dădea buzna, dădea buzna cu piciorul în ușă. ANAF-ul! Nu mișcă nimeni, toată lumea la pământ! Știm, da, că s-a făcut chestia asta. A fost așa un val de, hai să ne facem treaba! Hei, rup, hei, rup, cad stânge fier în munca dură de ANAF-ier! Corect? Atunci am publicat articolul Țara lui ANAF-ul Răvodă, pe care nu-l mai puteți citi pentru că nu mi-am mai plătit blogul. A trecut anul respectiv, a trecut heirupul, s-a terminat. Da? ANAF-ul. Știți că am în aceeași perioadă pentru că inclusiv de 1 mai ANAF-ul i-a trimis acasă pe toți de pe litoral cu controle în mijlocul zilei. Și cu închis crâșme și bodegi cu oameni încă la rând. Așteptând să-și ia berea. Da, ok, s-a făcut chestia, a venit sperietoarea, a plecat sperietoarea, a trecut anul. Ce s-a întâmplat de fapt în anul ăsta? Ăla a fost vârful activității ANAF, pe care l-am înjurat și l-am detestat cu toții. Corect? S-au dus spre bugetul de stat o grămadă de bani în 2015. Între timp a trecut un an și ne-am întors și ne-am plecat. Anul trecut ANAF anunța cu surle și trâmbițe un program de control menit să fiscalizeze inclusiv banii negri vehiculați de artiști și lăutari la nunți și botezuri. Asta era anul trecut. Au fost câteva somații către unele nume de top, printre care Adrian Copilul Minune. Dar concret, fiscul român n-a luat nicio măsură efectivă de a micșora evaziunea fiscală în sectorul ăsta. Așa cum am pus și ieri pe Facebook, păi de ce să-i mazilească și să-i omoare pe ăștia sărmanii? Hamărâții! Nenorociții la care trebuie să mergi duminica să le dai câte o bucată de pâine, că altfel moare de foame. Da? Când ANAF-ul poate să-i trăcălare pe cei care își plătesc oricum taxele și impozitele către stat și să le închidă jucăria. Nu? Adică, de ce să mergi la ăia care primesc la o nuntă 35-40 de mii de euro? Caz concret, la corabia. Apare în presă, nu zic eu. Da? Miresica Bancomata, o cheamă. A zis Florin Salam că ar cânta acolo o lună întreagă să audă tot Ardealul. Invitații au aruncat în el cu bani. În mare parte valută. Ai nu știu dacă au vrut să-l omoare sau chiar i-au dat valută, dar au aruncat în el. Toate acestea se întâmplă în prezent, în ciuda faptului că în 2015 ANAF-ul a avut o inițiativă de a verifica bunurile de valoare ale maneliștilor, având în vedere că acestea nu sunt justificate în raport cu veniturile declarate. Cu toate acestea, atât invitații de la nunta cu mare fast din corabia, dar nici Florin Salam nu s-au sfiat să arunce respectiv să primească sume impresionante de bani. Nici minorii nu s-au lăsat mai prejos. Există un video în care puteți să vedeți chestia asta. Un tânăr adolescent îi dă și el bani manelistului cu ocazia anunții celor două vedete locale, mai exact, cum o cheamă, am zis, Miresica Bancomata. Și pe Mire, nu știu cum dracul cheamă.
Inițial, maneniștii s-au oferit să-și mai promoveze cântările, ulterior însă au înțeles că ANAF a demarat o campanie doar de imagine, fără nicio măsură concretă, și au început să se laude cu dedicațiile fără număr. Mărturii ale evaziunii sunt cu sutele pe Facebook sau pe YouTube. Nu e greu de văzut, căutați nunți țigănești 2016, chiar anul ăsta. Mai, nu cred că anul ăsta sunt prea multe, dar vedeți, 2015-2016, vedeți cam cum se aruncă cu bani. Corect? Bani pe care fiscul n-are ce să facă. Nu le face nimic. Dacă eu iau salariul minim pe economie, trebuie să plătesc către stat, firma trebuie să plătească către stat, probabil că încă două salarii. Că așa e statul, dacă muncești, ți-a mai mult. Dacă nu muncești, nu ți-a nimic. Dar cu cât muncești, cu atât trebuie să-ți ia statul mai mult. Da? Corect? Dacă nu muncești, acum mă uitam, apropo de interlopi, mor când aud cuvântul ăsta interlop, și de ce vorbeam cu niște prieteneri. Trec pe lângă mine oameni pe care știu că sunt muncitori. Sunt aproape de pensie. Lucrează de ani de zile, zeci de ani de zile. Merg cu aceeași dacie 1300. Și trec și mă claxonează. Să treci nea, mitică, costică, etc. Da? Muncitori. Merg cu dacia. În urma lor îi claxonează puternic un alt om muncitor, un BMW, nu știu de care, mult, e un model tank de la masiv, dă-te bă cu căruța la o parte că trec eu, dar ce face macilea? Bă, ăștia unde dracu muncesc? Am murit, deci să mor dacă nu, n-am nimic, nu încerc să fiu rasist, departe ideea. Nu sunt rasist, n-am nimic cu nimeni. Cum dracu să face, bă, că oamenii ăștia care n-au mișcat un deget în viața lor au atâția bani, bă, și învârt niște mașini, bă, și numai ăștia. Nu știu dacă înțelegeți ce spun, au trecut numai pe lângă mine, ieri m-au depășit, că merg și mă plimb cu titică din când în când, bă, trec niște BMW-uri pe lângă mine, de ultimul răcnet, frate, de-ți pică măselele când le vezi, mă uit la volan, nici nu mai trebuie să mă uit, de fapt, știu cine e la volan, trebuie să fie burtos, uite așa o ceafă groasă, ochelar de aia super meseriaș și bărățelos care vorbește așa. Bă, lămuriți-mă! Bă, eu nu pot să-mi dau seama, de muncești o viață întreagă, nu-ți permiți mai mult de dacii 1300. Ăștia au să cel mult 25 de ani și au niște BMW-uri decât biroul ăsta. Nu-l vedeți voi tot, dar e mai mare. El mai iese în afară. De lățime, zic. Lămuriți-mă, bre! Că nu pricepe capul meu, este prost. Cu cât muncești mai mult, cu atât ești mai sărac. Cu cât freci menta, cu cât bagi spaima în oameni, cu atât te-o duci mai bine. Păi să facem toți așa. Ne batem ca chiorii între noi, eu ți iau ție din buzunar, tu mie din buzunar, unul din noi trebuie să o ducă mai bine. Că nu se poate statul român, guvernul României, să nu găsească o variantă, bre, cu cât lucrezi mai mult, cu atât ești mai sărac. Nu-ți ajung banii de la unul la alta. Nu pricep cum funcționează sistemul ăsta. Apropo de hinterlopi, parțial se explică, ăștia nu plătesc taxe, nu plătesc impozite, de ce? Pentru că ei nici măcar nu există, mulți dintre ei nici măcar n-au buletin. Bine, ne-am spus, dacă n-au buletin, atunci cum pot să conducă mașinile alea? Este o întrebare foarte bună. Cum pot? Vorbim de interlopi. Tot țiganul e interlop. Iarăși, fără să încerc să fiu rasist. Bă, m-ați omorât cu interlopii, bă. Am căutat pe internet, pe Dex Online, bineînțeles că nici eu nu sunt super inteligent. E adevărat, pe Dex Online spune interlop înseamnă care are o reputație proastă. Am înțeles. Din punctul ăsta de vedere, e interlop. Dar nu știu, frate, că se creează un val de simpatie față de interlopi. Cum, mă, nemții ștâmpit, cum se întâmplă? Păi stai să vă zic. După ce au apărut filmele cu gangsteri în Statele Unite, da? Și au început să le împrăștie în lume, s-a creat un val de solidaritate față de gangster. Bă, să fii gangster, frate. Ăla care luptă cu sistemul, mă. Face pe dracu un patru și el iese la suprafață mereu în fața sistemului. Una din ele. Nu mai pune că ne îmbogățim pe spinarea altora, sclavagism, trafic de droguri, mai puțin aici, da? Dar ca idee, un gangster este cineva care, folosindu-se de relații, folosindu-se de influență, folosindu-se de, nu știu, spuneți-i cum vreți voi, reușește să iasă mereu deasupra. Un om care se descurcă în orice situație. Și în perioada aia s-a creat un val de, bă, ce fain e să fii gangster, frate.
Ei, acum a apărut cuvântul ăsta, interlop. Interlop care în Dex apare ca având o reputație proastă. Certat cu legea. Bă, nu se mai cheamă infractor? Nu e, mai e cuvântul infractor când spui interlop, bă, frate. Auzeam niște copii sau acum câteva zile niște copii. Hai, frate, că sunt interlopul, interlopul. Bă, zic, dacă s-a format deja impresia asta că interlopul este de treabă, de gașcă și că vrem să ne facem interlopi când o să fim mari, înseamnă că presa și-a făcut datoria din plin. Promovând un cuvânt pe care copiii nu-l înțeleg, dar li se pare că e cool. O să fiu interlop când o să fiu mare, bă, că ai văzut ce bine ducă ea, bă, ești prost ca noaptea, interlop înseamnă certat cu legea, cu reputație proastă. Nu înseamnă că vei fi respectat, înseamnă că vei fi temut, e diferență, o să le fie frică de tine. E de fiecare dată cât un interlop, tot țiganul interlop, nu se mai cheamă infractor. Și când spun țigan, vorbesc chiar de ăștia, că sunt țigani și romi. Și sunt și țigani, țigani care, bă, frate, eu sunt țigan, bă, nu trebuie să fiu rom. Cunosc personal. Ce mă spargeți pe mine cu romul măzii? Eu nu sunt rom, bă, eu țigan. Tata a fost țigan, bunicul a fost țigan. Eu mi-s tot țigan. Țigan, țigan, asta este. Așa se cheamă. Așa se cheamă, ia că am ajuns să vorbesc. Da? Măi, pe mine cu rom. Îmi spun, văd de treaba mea, fac cea une, tigăi, mă știu ce dracu fac acasă, mai lucrez bijuterii, cealaltă, îmi bat nevasta conștiincios zi de zi, adică îmi văd de treabă. Da? Mă bași pe mine în oală cu toți dobitocii. Ăia nu mai sunt eu interlopi. Infractor se cheamă. Mai este unul care a intrat nu știu unde, l-a bătut pe un frizer, altul de un interlop a intrat într-o florărie și a bătut-o pe florăreasă, altul, un interlop, și e interlop, e un țigan prost. Că sunt și țigani deștepți, nu mă înțelegeți, nu, iar zic, nu intrăm în aceeași, că sunt și români deștepți, români proști, toți sunt români la final, că trăiesc în România, am naționalitate română. Da? Că e un dobitoc, un infractor prost. Interlop, spunem interlop de parcă ar fi cel puțin director de programe la TVR. Nu, frate, infractor. Mor când aud cuvântul ăsta, interlop. Mă apropii de final. Solicitările DNA privind ridicarea imunității miniștrilor care sunt și senatori vor putea fi tergiversate legal începând de astăzi. Concret, va trece aproape o lună din momentul în care cererea procurorilor ajunge pe masa Senatului și până în clipa în care se va da votul final, spun cei de la Adevărul, mi se pare. Cu alte cuvinte, băieții au tras o lege de genul, n-are rost să vă citesc tot că e foarte mult, mi-a plăcut titlul în schimb. Băieții au tras o lege așa, rapidă, de la noi pentru noi, cu dedicație din partea nașului, The Godfather. Da? O lege mafioată care să-i protejeze de ei, pe ei, sau de ei, de alții pe ei, o lege care să le asigure că ilegalitatea imunității pe care o dețin deja intră în normalitate, o lege care îi asigură, un proiect de lege, o hotărâre care îi asigură că vor fi mai presus de lege, chiar mai sus decât erau până acum erau mai sus de lege prin simplu fapt că există imunitatea parlamentară. Eu nu am așa ceva. Și nu pentru că nu sunt parlamentar, nu am imunitate, punct. De ce? Sunt cetățean prost. Spre deosebire de ei care nu sunt cetățeni proști, sunt cetățeni deștepți, că și-au dat seama că legile sunt la ei și că legile le fac ei și dacă este o lege care nu le convine, o pot schimba sau șterge cu totul. Da? Nu sunt de acord cu imunitatea parlamentară. Imunitate trebuie să aibă președintele, primul ministru. De ce? Sunt funcții decizionale. Președintele, că e președinte, chiar dacă nu face două parale în România, mai ales ăsta, corect, primul ministru, și hai să-l mai pun și pe șeful camerei măsa, senatului, cine e acum acolo. Da? Sunt funcții, din momentul în care omul respectiv ar fi arestat, s-ar crea un vid de putere. Acolo, da, e cu skepsis. Dar restul, din 700 de leneși, mincinoși, adormiți, corupți, mituiți, mituitori,
hoți, mafioți, mai zic, ăia n-au nevoie de imunitate parlamentară, frate. Nu le trebuie. De ce? Îs parlamentari, cetățeni români. Punct. Nimeni nu e mai presus de lege. Nici ei. Sunt 700 de reprezentanți ai poporului român. Care nu mai reprezintă, din păcate, poporul român. Se vede și reprezintă propriile interese. Nu mai reprezintă interesele poporului român. Ăia nu ar trebui să aibă imunitate. Ei, acum, mai nou, ca să se asigure că nu se va mai ajunge vreodată la discuția asta, în afară de faptul că și-au păstrat imunitatea, o să fie și mai greu să le iei. Chiar dacă vor fi cercetați, arestați pe bază de dovezi și așa mai departe, s-au asigurat prin legea asta că le va fi foarte greu oamenilor, le va fi foarte greu oamenilor să le ia imunitatea. Dacă și ăștia mai lucrează pentru noi, eu zic să pregătim torțele și furcile. Pot să mă opresc aici, am ajuns la final. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Rămâne să ne vedem mâine la altă ediție a 24 de titluri. Până atunci, care fiecare dată, toate bune!